Mi-a plăcut să alerg și când eram la liceu am vrut să mă duc în cadrul armatei. N-am reușit și atunci m-am apucat de sport. Din 75 sunt ca antrenor la clubul sportiv școlar. Deci aici la noi, la liceu teoretic, clubul sportiv școlar. Și până acum, deci nu peste mult timp, în 2015 am 40 de ani numai la club. Și la început am avut grupe de viteziști, de semifond și de aruncări. Dar am văzut că nu merge. Și atunci am început să lucrez cu ce găseam. Primele rezultate au apărut la semifond. În 75 am început, în 77, 78 deja au început să apară rezultatele. Primul campion a fost Rauca Ana Maria, chiar aici pe stadionul ăsta, lucram înainte. Pe urmă am găsit-o pe Vasitunde, am văzut că are o detentă, cum să zic, pur și simplu sărea ca și un cangur. Ne-am apucat serios de antrenamente și la Junior 3 deja ne-au adus prima medalie de aur la săritura în lungime. Deci înainte fusese semifondul, acum săritura în lungime. Da, așa. Tehnic e bine acum, numai un pic de forță trebuia să-i dai. Codreanu Constantin, iar tot la sportul de performanță și tot la semifond, într-un an de zile, în 1980, 5 medalii de argint și numai nu venea aurul. Și nu știam ce se întâmplă cu el. Și îl întreb, zic, mă, spune-mi, ceva se întâmplă cu tine, nu știu, care e problema? Ce domn profesor. Și era el și avea un adversar din Pitești. Domn profesor, ajung în spatele lui, ne rupem de ceilalți, îi scăpăm, numai noi doi, acolo ne batem noi doi. Dar când am ajuns în spatele lui, zice, îi citesc pe spate. E scris cu pixul, cu poștoacă nu te pune că e cel mai bun din lume. Ce mi se moaie picioarele. Da? Bine. Și la ultimul concurs, cum zic, la Galați eram, finala de Junior 2 și zic, nu, noi nimic, lasă, încercăm și noi. Acum să vedem, umblăm un pic la psihic. Și într-adevăr, poate n-am făcut bine. Înainte de sosire, cu 300 de metri, am așteptat și am văzut. Deci s-o rup de restul plutonului, ei erau în față, dar tot așa, el în spatele lui și nu știam ce se întâmplă. Și la 300 de metri înainte de sosire ies afară și zic, măi, tu nu vezi că ăsta nu mai poate? Dar am urlat odată la el și parcă l-am biciuit așa. S-a trezit și de acolo până în capăt, pe 300 de metri, l-a bătut cu 30 de metri pe ălalat și a câștigat medalie de aur. Am zis așa, zic, când o să fie un sportiv de-a meu care să mă bată pe mine, că eu alergam atunci cot la cot cu ei, atunci zic că într-adevăr am reușit ceva. Am ajuns 2 sportivi să mă bată, când alergam și eu, și atunci iar am zis, hai să le arăt totuși, să le arăt, dar nu știu cui, să demonstrez totuși că, ia uite, orășelul ăsta mic, Carei, e un orășel unde nu numai se agață harta în cui, ci e un orășel unde se face sport de performanță, se muncește, se face sport de performanță și ies campionii. Și am scos atâția campioni.